Nu am văzut nicio sesizare în acest sens. Când va fi sesizarea, vom analiza și vom veni cu o poziție în această prevenție. Eu m-am mai expus la acest subiect. Haideți să vedem ce fel de demersuri vor fi. Până în prezent nu avem absolut niciun demers. Este o informație apărută în spațiul public. Când o să avem ceva concret, o să revenim la acest subiect. În momentul în care o să avem ceva foarte concret, vom veni cu o poziție în această privință. Dar dumneavoastră știți opinia în această. Eu am expus-o și în campania electorală, nu s-a schimbat absolut nimic în această privință. Nu văd raționament. Au o grămadă de probleme pe care le creează. Nu le rezolvă, dar le creează. Începând cu orarul circulației, începând cu securitatea. Ei fac ce vor. Haideți să vedem când o să vină cu demersul, să le discutăm. Vom rezolva această problemă maxim un an și jumătate. Este adevărat, acolo este 103-126, eu locuiesc acolo. Da. O să avem o soluție, sigur. Deja discutăm aceste subiecte. Astăzi direcția transportă îmi prezintă mai multe lucruri. O să revenim cu detalii. Deja am sprijinit, deja le-am dus toate cele necesare. Săptămâna trecută au fost funcționarii de la primărie, începând cu Rumegușul, apă, tot, absolut. Sigur că vom sprijini. Deja sunt asamblate. Discutăm, astăzi avem 10 scenarii pe care le examinăm, le ținem cont de asta. De asta am spus directorului de la transporturi să vină să discutăm pe parcursul zilei, ca să găsim soluția optimă acolo unde este cea mai mare necesitate să acoperim. Eu cred că este vorba de două suburbii minimum și o rută din municipalitate. Dar cel mai probabil totuși vom face altfel. Troleile, troleibuzele le vom lăsa în Chișinău, iar în suburbii vom înlocui cu autobuze. Dar urmează să discutăm astăzi. Mulți bani pierdem în general în Chișinău, da? O să facem revizion în această privință și subteranele le vom repara. Ba da, avem, dar diferite componente, începând cu publicitatea stradală, arenda, spații. E un dezastru ce a fost până acum. Ce? O să fiți plăcut surprinși. Repet, o să fiți plăcut surprinși. În martie. Da. Cele centrale le vom reabilita pe toate. Toate. Ce? O să vă dea detalii domnul Ilie Ceban. El acum e cu dosarele toate pe masă. Dacă vreți să-l întrebați pe dumnealui, vă spune pe fiecare caz în particular. Sigur că da. Dar dumneavoastră nu vreți? Eu cred că trebuie să ustere tare. Noi facem tot posibilul ca să fie curat. Iar noi toți avem obligațiunea. Că am văzut că ne revoltăm pe Facebook, ne revoltăm în rețelele sociale. Păi dar cine face murdărie asta? Eu cu dumneavoastră? Tot cei care se revoltă. Foarte mulți dintre ei. Cine aruncă țigările pe stradă? Cine aruncă gunoi pe stradă? Haideți să fim disciplinați cu toții. Vrem să fie curat? Haideți să contribuim cu toții să fie curat. N-am zis asta, dar urmează să examinăm. Tot examinăm. Am solicitat viceprimarului și a colegilor din cabinet și direcțiilor să evalueze. Eu vă spun, deci, e un dezastru total. Parcă
S-a făcut curat. În parc, în pădure. Peste o săptămână, iarăși. Sticle de bere, murdării. Oare chiar ți este complicat să iai un sac de gunoi și să duci tot asta la gunoi? O să votăm, eu cred, toată lumea. Examinează acum colegii de la departamentul juridic, de la deci tot ce ține de partea asta. Sunt diferite persoane, în diferite direcții și noi ne bucurăm că este un interes astăzi față de primăria municipiului Chișinău. Spre mare regret, salariul nu este atât de motivant. Dar eu vă zic că eu sunt foarte bucuros că sunt foarte mulți oameni care acceptă aceste provocări, le acceptă pentru că vor schimbare. Și chiar mă bucur acest fapt. Oamenii care sunt de bună calitate, de bună credință. Multe. Nu le socot eu zilnic, dar sunt multe. Nu sunt mulțumit. Eu știu că este loc de mai bine și trebuie să fie mai bine. Și dumneavoastră credeți așa. Eu sunt sigur de asta. Că este loc de mai bine. Nu este problema noastră, este problema de legislație. Atâta timp cât nu se intervine la nivel de Parlament, noi nu prea putem face ceva în această privință. Ceea ce facem noi este să compensăm la zeci de mii de oameni această diferență de tarif la intrare și deja ceea ce apare la contor. Asta e ceea ce putem face noi pe linia primării. Și asta facem. Dar celelalte lucruri țin nemijlocit de legislație. Eu cred că mă descurc. Bine, mă descurc. E aceeași limbă, o să vorbim, o să avem nevoie de dicționar, credeți. Vorba este, nu merge. Altceva? Cine? Cine? Da. Situații de genul ăsta, spre mare regret, în multe dintre blocurile pe care le are municipiul Chișinău, cu regret nu s-a intervenit pe infrastructură ani la rând. Dar încercăm să gestionăm în regim real. Dacă cineva nu face față, doar să ne anunțați. Dacă trebuie să... O să iau sub control personal. Încă o dată adresa? Am înțeles. Noi am intervenit în foarte multe cazuri legate de vânzarea băuturilor alcoolice. S-au închis magazinii. O să vedem și cazul școlii 86. Păi e ca așa conducerea am avut în primăria municipiului Chișinău. Dar cum să vând grădinița acum cu 35 de milioane prin sectorul Rășcani? Bucurie. Așa și scrie. Se vinde grădinița. Nu este. Este a lor, da, privat. Noi am pierdut 83 de grădiniți, ca să știți, în 20 ceva de ani. Și vor 35 de milioane. De 35 milioane noi construim 4 grădinițe noi. Pe unii responsabilitate, unii responsabilitatea socială. Vor să construiască blocuri acolo. Nu vor construi nimic. Îi atenționez public acum.
pare. Nu, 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 e din banii, luați informațiile lui domnul Burgu, sunt banii agentului cu nantă, absolut. În gara de gherete? Haideți că o să verific și asta. Au fost scoase peste 220 de grete. Dacă punem toate la gara de nord, cred că acolo nu mai e pe unde să trece. Verificăm, da. Verificăm. Ați fost în vacanță? Nu. Nu. Am avut câteva zile libere, dar haideți să... Am fost cu mâna pe pus. Am stat cu familia, da. La munte n-am fost. Când o să plec în vacanță, o să vă anunț. Planific. O să vă anunț mai târziu. Nu știu, nu știu unde o să merg. O să vă anunț mai târziu. Gata? Sănătate, da, ce? Sănătate mult, o săptămână cât mai reușit să aveți cu toții. Mama lui are cetățenie moldovnească, Republica Moldova. Ei au venit în ospeții la o familie din sectorul botanică. Eu o să vă dau niște date așa mai generale, pentru că nu am dreptul să dau alte date. Au venit în ospeții în sectorul botanică. La data de 30, băiețelul s-a simțit rău. La data de 31, după a doua intervenție, mama refuzase inițial internarea în spital, a fost internat în stare gravă la Institutul Mamei și a Copilului, este o instituție medicală republicană, adică nu ține de municipalitate, dar oricum noi știm situația. A primit lecuirea necesară, dar starea se agrava la data de 8 la 9:30, băiețelul a decedat. Evident, familia la care au venit se socoate un focar. Au fost de către medicul de familie consultați toți membrii de familie, toți au primit lecuirea necesară, dacă că doi membri a familiei nici n-au avut nevoie de lecuire, dar un membru a familiei, da, da, prezentau simptome, da. Da. Copilul, adică un membru a familiei la care au venit în ospiție, au fost tot internat la Ignatenco. Starea lui este starea medie, adică primește tratament de 4 ani. Primește tratament, dar mergem spre vindecare. Nu e ceva grav. Nu era, nu, nici familia aceasta care, de care vorbesc nu era vaccinată și nici copilul care a venit în ospeție nu era vaccinat. 6 ani avea copil. Da, s-au adresat prea târziu. Noi, nu se știe dacă copilul a venit bolnav, adică mama spune că copilul a venit sănătos, a îmbolnăvit aici pe loc, dar starea gravă arată că copilul deja era bolnav. Evident că nu este normal și din informația pe care o am, toate asociațiile medicale dispun de serinci. Din câte am înțeles de la, am vorbit și cu directorul AMT Botanica, care m-a informat că a fost o neînțelegere între sora medicală și pacientul care a anunțat televiziunea. Eu, așa să vă spun, o neînțelegere minoră după mine, pentru că erau seringi de 5 mg și era nevoie de o seringă de 20, la care sora medicală, într-adevăr, a spus că mergeți și vă cumpărați aceia de 20, când la depozit erau. Adică a fost, până la urmă, i s-a oferit acea seringă, până la urmă s-a rezolvat situația pe interior. Noi am întreprins următoarele măsuri. Toate AMT-urile o să organizeze ședințe de informare cu personalul. Aici e vorba și de educarea personalului, da? O să organizeze ședințe de informare a personalului, dar vă asigur că toate depozitele sunt pline, serinci sunt de ajuns, adică nu este o problemă în privința aceasta.
Dacă un pacient, dacă unui pacient îți cere să ocupe această seringă, vă rog frumos, chiar mă adresez, să adresez la AMTE de sector, mă rog, dacă se întâmplă în alte cazuri, în alte sectoare, la conducere. Da, AH1, N1.